Gloria lui că El lucrează. Amin. Pe muntele Tabor, Domnul a urcat cu trei ucenici, cu Ioan, Iacov și cu Petru, acolo la schimbare la față, au mai coborât încă doi, Moise și Ilie. Închipuiți-vă această imagine de pe acel munte. Lucrători din Noul Testament de o parte, lucrători din Vechiul Testament din cealaltă parte. Doamne, ce vrei să ne spui cu această imagine? Auziți un glas care s-a auzit pe acel munte. Acesta este Fiul meu prea iubit. De El s-a ascultat. Nu de Papa de la Roma, nu de prea fericitul, nu de președintele cultului. Nu, de Iisus trebuie să ascultăm. La toate cele șapte biserici din Apocalipsa, Domnul a transmis un mesaj și la sfârșit le-a spus așa: cine are urechi să audă. Nu să audă. Mai citiți Biblia. Să asculte ce zice bisericii Duhul. Asta face diferența. Duhul lui Dumnezeu. Amin? Amin. La un post de radio erau aduse cazuri sociale de tot felul, necazuri din mai multe familii. Moderatoarea emisiunii avea mai multe scrisori trimise de la cei ce ascultau emisiunea respectivă. Unul din cazuri a fost mai greu, era o familie greu încercată, o femeie la care a murit soțul, destul de tânără, care a rămas cu mulți copii. A fost sunată în direct femeia asta la postul ăsta și spunea că se pot oameni implica să sune la numărul de telefon la redacție și îi spunea, întrebau pe femeie, care sunt probleme din casa ei? Și ea mereu spunea, eu n-am nicio problemă. Eu știu că Dumnezeu este tatăl orfanului și al vădului. Eu mă încred în Dumnezeu, că Dumnezeu meu îmi poate de grijă. Eu sunt o femeie creștină, trăiesc ce scrie în Biblia aceasta și mă cred în El că nu mă lasă de rușine, de aceea, Doamne dragă, eu nu mă plâng de nimic. Deci n-am nicio nevoie? Nu. Și chiar dacă am o nevoie, pune caz, îl știe Dumnezeu. Nu au spus ea mai multe, au dat-o cu Dumnezeu în sus, Dumnezeu în jos, până la un închis și totuși moderatorul a insistat, dacă sunt oameni care vor să ajute femeia aceasta. Ați auzit? Ea a rămas vădul cu copii în cer școala, are mai multe situații de la cea care mi-a trimis scrisoarea, am aflat care și datorii și o duce foarte greu. Cu toate că femeia nu spusese nimic în direct, doar despre Dumnezeu. Însă, era un om care a ascultat pe acea emisiune. Eu convins, adică nu credea în Dumnezeu. Și ăsta somnea foarte tare când a auzit-o pe femeia aceea vorbind doar despre Dumnezeu, în sus, Dumnezeu în jos, că se crede Dumnezeu și zice, da, Dumnezeu, ei am să-ți arăt că Dumnezeul vostru nu face nimic, ci doar omul. Și ăsta a chemat secretarul fiind un om bogat, a chemat și un șofer, a încărcat mașina cu alimente, cu rechizite, cu haine pentru toți copiii, au aflat toate nevoile din familia respectivă, a dat și un plic secretare și a spus așa, te duci la adresa asta, descarci camionul ăsta cu tot ce este înăuntru, îi dai plicul la femeia și dacă te va întreba, că singur te va întreba de unde vin toate acestea, tu să le spui că Satana le-a adus. Șeful ăsta, secretarul, știm șeful ei ce convingere are, că n-are nicio treabă cu Dumnezeu, dar având același timp și frică de el, a făcut cum i s-a spus, a ajuns în satul respectiv, a descărcat tot ce era acolo, a dat plicul cu bani și a așteptat ca femeia să întrebe ceva. Însă femeia nu întreba nimic. Și zice, nu sunteți curioasă de unde vin toate acestea? Întreba tot secretarul așa. Și femeia zice, nu, pentru că eu una știu că atunci când Dumnezeu poruncește, și Satana se supune. Când El poruncește, duhurile cad în deșin. Amin. Amin? Amin. Noi am avut un prieten, un frate pe nume Miron, probabil un fost noastră, de la frații baptiști care predica Evanghelia, mi-am mers câțiva ani cu el în misiune. Foarte înțelept, a citit Biblia de peste 150 de ori. M-a marcat cu acest așa. Eu n-am apucat să o citesc niciodată. Eu am o Biblie audio, fiind nevăzător, o ascult pe asta. Și rămân tot timpul la gândul ăsta, că este un cuvânt în Biblie care spune așa, că poporul pierde de lipsă de cunoștință. Deci vă rog frumos pe toți care sunteți înaintea Domnului și înaintea mea astăzi, apropiați-vă de cuvântul Dumnezeu. Citiți Biblia, că cartea aceasta este cartea care te desparte de iad și te duce în rai. Amin? Amin. Bun.
El era șeful personalului la fabrica de armament la Orăștie. Acolo era directorul fabricii un bombel de armată și în fabrica acolo era personalul texan unde ei mâncau, Milon al meu, pe vremea lui Neanicu, nu se rușina niciodată că e ipocrit. Cu Biblia, tot timpul deschidea Biblia, citea, mânca. Și o femeie de 35 de ani, care era acolo secretară, mai ușuratică, de fapt, cam toți din fabrică știau că femeia se culca cu mai mulți bărbați din fabrica respectivă și chiar cu cel din fruntea fabricii. Toți știau lucrul acesta, dar femeia nu prea se rușina cu lucrul acesta. O femeie de muravă ușoară, care nu era căsătorită, l-a văzut pe Miron că tot citește Biblia și zice, domnule, te rog și Miron, v-am văzut cu Biblia aceasta care totul deschideți când sunteți la timpul mesei, ce faceți că închideți ochii în momentul când citiți, apoi când citiți, închideți ochii și vă rugați, ce faceți? Și zice, auzi, eu îi cer la Domnul Iisus un lucru, cu tare să rugească despre ziua aceea ce să fac, și mă rog și zic, Doamne, dă-mi un verset. Și deschid Biblia și citesc. Asta fac eu tot timpul, în fiecare zi. Și zice, nu mi-a dus și mie o Biblie? Că tare interesant de chestia asta. Să fac și eu ca dumneavoastră. Zice, cum să nu? Da. Și zice, cum să o citești? Și eu adus Biblia. A doua zi, femeia, eu adus Biblia înapoi și odată și-a spus, mulțumesc frumos, n-am nevoie de un Dumnezeu care să mă jignească. Păi ce s-a făcut Dumnezeu? Am făcut exact cum ai zis dumneata, eu am 35 de ani și am zis așa, Doamne, dă-mi și mie un cuvânt, dacă e de la tine, spune-mi ceva despre mine. Și m-am rugat așa cum știu, cuvinte puține, și am zis, versetul 35, dacă este cumva. Și am deschis Biblia și, într-adevăr, exista versetul 35. Am pus și un set și trebuie să vezi ce mi-a spus Dumnezeu tău. Ăsta a luat Biblia și a deschis-o, Ezechiel 16:35. Auzi ce scrie. Ascultă, curvo, cuvântul Domnului. Greu, nu? Foarte greu. Dar ce spuneți în loc de cuvântul ăsta să scrie bețiv, drogat, judecător, bârfitor, mincinos? Cum ne-ar privi Domnul astăzi pe noi toți care se devasă în adunare? Cum ne-ar privi Domnul pe noi? Doamne, curățește toate păcatele. Amin. Sângele Tău are putere să curățească și astăzi. Amin. Eu sunt primul vinovat. Curățește-mă și pe mine. Domnul să curățească toată adunarea aceasta. Amin. El are putere să facă lucrul acesta. Frate Miron, când o citim, zice, aoleu, ce cuvânt. Și zice, de ce mi-a vorbit Dumnezeu Tău așa de urât? Parcă n-ai ști. Îi zice Miron. Adică, femeie, domnișoară, ascultă-mă ce spun. Dumnezeu pe tine te iubește extraordinar de mult. Nu numai că ți-o vorbit exact, dar ți-o zis niște lucruri. Unu, să asculți. Doi, ți-o zis numele, că toată fabrica asta știe că tu trăiești cu câțiva din fabrica, adică că ești curvă. Și ți-o spus și ceva, cuvântul Domnului. Dacă iei doar cuvântul la jos, rămâne, ascultă cuvântul Domnului. Doamne, pune în noi Duh de ascultare. Amin. Să ascultăm de El. Amin. Să ne zberim ca El să ne elibereze și să ne vindece. Amin? Amin. Am să rog pe frații de la stație să-L pună vederea care a fost dată anul trecut. Probabil am mai pus-o la noastră. Dar am gând vis-a-vis de lucrul ăsta astăzi. Păi e ridicat așa în coadă și el când se apucă de 7-7 deschide pântecă și închide. Când ia să-mi apucă, îi murdar tot. Dar e un păcat care îl face și îl face destul de des. Iușa, pe uriaș, care e ridicat așa în coadă și el când se apucă de 7-7 deschide pântecă și închide. Când ia să-mi apucă, îi murdar tot. Dar e un păcat care îl face și îl face destul de des. Unul la mână. Doi. Am văzut în partea dreaptă unificatul un câine ieșit din întuneric cu o limbă galbenă și lingea ficatul. Aia înseamnă o boală, că lăsa bale de ficatul lui. Atenție, scrie mare de tot pe cer, oprire, că dacă nu fi vieții tale, va fi culmat brusc. Amin. Fratele Florin, fiind consilier în primărie de Unedoara, a
Anul trecut, pe 26 iulie, am trimis vederea aceasta. În Biblie spune că este bine ca noi să ne rugăm pentru împărații, pentru cei ce conduc țara, pentru cei ce conduc cetatea, cum e aici Vulcan, noi Unedoara, adică să ne rugăm pentru cei din fruntea cetății. Sunteți de acord cu mine? Amin. Și că asta este o rugăciune bine primită de Dumnezeu. Sunteți de acord cu mine până aici, da? Că eu nu pot fi un fățarnic să vă spun că mă rog în fiecare zi pentru ăștia. Dar, ca să nu fiu găsit vinovat înaintea lui Dumnezeu de lucrul ăsta, o dată pe săptămână fac lucrul ăsta. Și mă rog pentru cei din fruntea țării, Iohannes, guvern, senat, ce-o fi pe acolo, primar, viceprimar, cei ce conduc primările, poliție și mai știu ce. Îi iau la rând. Deci cei care-i cunosc, bineînțeles. În primăria noastră din Unedoara au rămas în picioare trei vedenii care Domnul mi le-a dat în timpul anilor de când el m-a făcut astfel lucru. Și cei de acolo știu că la Golgota, în Unedoara, există în biserică un om prin care Dumnezeu vorbește. Și eu cred că și aici în Vulcan, în locul ăsta, sunt oameni prin care Dumnezeu vorbește. Amin? Amin. Eu sunt știu astfel lucru care Domnul le folosește aici în adunarea asta. Dar trebuie să știe toată cetatea că aici sunt oamenii lui Dumnezeu. Amin? Amin? Nu că eu la proroc, că eu la păstor, trebuie să știe toți din Vulcan că ăștia sunt copiii lui Dumnezeu. Sunt fii luminii. Amin. Prin fapte, prin vorbire, prin trăirea noastră, să nu ne rușinăm cu Hristos când strigă la pocăitul meu, să spun, dă Doamne, să fie chiar așa, nu mai spus Tu. Și să fie niște pocăiți demn de cuvântul Tău. Amin? Amin? Că toată Biblia scrie clar că noi trebuie să ne pocăim. Domnul Iisus a spus, eu am Botezătorul, a spus despre lucrul acesta, eu am mers la o mănăstire și spunea la un preot, ăsta, când am început să vorbesc cu el, și-am dat seama că sunt pocăit, și-a zis, a, tu ești pocăit? Zic eu, da, dar tu ești pocăit? Și-a zis, popa, Doamne ferește! Cum, Doamne ferește? Că toată Biblia zice să ne pocăim. Părinte, zic, tu, Doamne, apărea ce spui? Și Doamne, ajută-ne să ne pocăim cu toții. Amin? Bun. Când m-am rugat pentru primar și m-am ajuns la viceprimar, eu știam că ăsta are teologie ortodoxă făcută și că e împotriva pocăiților. Mă cunoștea. Chiar primarul ăsta a avut o vedenie în biserică la noi, unde un înger a trecut pe un scaun unde era un toiac. S-a uitat la toiac și a zis, îl las pe scaun pentru că are inimă pentru copiii mei. Și zic, cine? Primarul. Și zice, uite la inima lui. Florin a fost martor. Când am mis-o dat vedenia asta, i-am văzut inima primarului. Trei încăperi negre și una albă. Și zic, aia albă ce este? Are inimă pentru copiii mei, de aceea va rămâne primarul în continuare. Și am avut curaj să spun lucrul ăsta în mijlocul bisericii. Pentru că știam cine îmi vorbește. Doamne, vorbește cu noi și în ziua aceasta. Amin? Amin? Amin. Și-a rămas primar, că la chiar s-a dus și spre primărie, orbul, prorocul, zis că o să rămân și era bucuros de lucrul ăsta. Acum, tot ăsta, vicele ăsta, barjocurea. Pocăiții și m-a întrebat pe Florin într-o zi, nu ne spune orbul și nouă cine va fi următorul primar? Bazul plinul care să și Florin a zis, grijă că te atingi de unsul Domnului și s-ar putea să ai probleme. Că Biblia zice, clar, cine se atinge de unsul Domnului, se atinge de lumina ochilor lui Dumnezeu. Aveți grijă ce faceți. Nu vă atingeți de cei ce se învase pe aici, rugați-vă pentru ei la Dumnezeu să lucreze bine. Amin. Și sunt oameni și au nevoie de rugăciunea noastră. Amin? Bun. Când am ajuns eu cu rugăciunea la vigilia asta, anul trecut pe 26 iulie, mi s-a dat vederea care tocmai ați auzit-o. Eu de mine Florin, când Florin m-a auzit tot ce pui, nu mă pune pe mine să atingem vederea asta lui ăsta. Ăsta așa și-ar treabă cu noi, bogăiții, ăsta o să mă bajucurească, nu o să o primească. Vă zic, auzi, eu m-am eliberat. Dacă nu-i spui vedenia, sângele lui va cădea asupra capului tău. Eu îți zic, fă ce vrei cu ea. Când au zis că sângele cade pe el, Florin, bine, tu trimis cu un sunat, îmi zic, nu vă supărați, eu nu s-am pomenit cu Domnul și eu trimis vedenia. Ăsta o ascultat-o. Vreau să vă spun ceva. Numărați din 26 iulie anul trecut. August, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Pe 1 ianuarie, deci luni, pe 1 ianuarie, toată pielea i s-a îngălbenit când s-a dus la spital, cirosă.
sfârșitul lunii era sicriu. 6 luni de viață. Eu mai dat Dumnezeu. De ce? Pentru că probabil n-a ținut cont de ce a spus Dumnezeu, pentru că aici este și împlinirea acestei vedenii. Că Domnul a spus clar. Ce-a spus în vedenie? Ce-a scris pe cer? Oprire. Vreți să ne oprim toți și să ne coborâm în inimile noastre? Să vedem că suntem devinovați? Să ne vedem slăbiciune, să ne vedem păcatele? Să ne vedem poate curviile, pornografiile, gunoaiele care sunt în noi și să spunem, Doamne, suntem murdari. Am intrat în pânte cu șarpe de atâtea ori și m-am murdărit, dar astăzi ești aici tocmai să mă curățești și să nu-i vină păcatul. Amin? Doamne, fă-ți lucrarea. Că dacă el ar fi ascultat, ar fi trăit și astăzi. Eu când am auzit că sunt bolnăvișa de ciroză, zic, nu, câinele ieși din întuneric, duhul de boală, aia înseamnă câinele la negru, cu limba galbenă care nici africa. Zic, extraordinar. Chiar, exact cum a fost vedenia. Toată primăria de Hunedoara, la mormântare, vorbeam despre vedenia asta. Toți de acolo așa. Groază! A intrat în mijlocul lor legat de lucrul acesta și am mai mers pe copii primărie, dar pe grafie să și mă cu mine. Băi, au zis, Dumnezeu nu vrea moartea pe Hristosul, El vrea salvarea. Amin? Soția, omul ăsta era doctoriță și întreba la mormântare prin cine a fost vedenia. Îl căutau pe din cel care se pânduse vedenia. Nu este important omul, este important că El vorbește. Aleluia. Toată slava, toată gloria, toată cinstea este doar a Lui. Noi ne zmerim, pentru că El ne folosește, ne zmerim și dăm slavă că El folosește vasele noastre. Care nu întotdeauna sunt curate. Doamne, sfințește vasele noastre. Pe 27 ianuarie anul ăsta, când El încă era spital, era cu Florina Mașină și zic, mi-e milă de El. Hai să-L sunăm, să-L încurajăm. L-a sunat, omul bașoporitor dinainte nu mai era așa. Toată vocea lui schimbată, frate, pui roagă-l. Poate Dumnezeu că poate, nu știu ce. Zic, merg, o să mă rog în seama să mă duc. Când m-a rugat, scria pe cer, l-am și condamnat. Zic, nu, s-a gătat cu ăsta. 3 zile mai târziu a murit. Frați și surori, prieteni, care sunteți aici, Domnul nu v-a condamnat. Vă binecuvântat ca să ajungeți în seara asta aici. Vrei să dăm glorie pentru seara asta, că El a intrat în adunare și a venit să ne atingă, să ne elibereze și să ne spună că ne iubește mult. Are putere Domnul să facă lucrări de slavă? Eu cred că și seara asta va lucra. Eu nu vreau decât să aduc lucruri frumoase dintre noastră, lucrări minunate pe care le face El. Știți, femeia cananeancă strigă după Domnul Iisus. Ce au zis ucenicii? Dă-i drumul că strigă după noi, după noi, după ei siga. Așa ne place nou. Să ne dăm importanță că noi predicăm, noi prorocim, noi vindecăm, noi nu facem nimic. Iisus Hristos face totul. A Lui să fie toată slava, toată gloria, toată cinstea pentru aceste lucruri. Amin? Amin. În Arizona eram la o seară de Crăciun, erau mai mulți păstori acolo la seara prelungită. S-au făcut un cer cu undele la sfârșitul acelei slujbe. În dreptul fiecărui păstor care era acolo, în seara aceea mi s-a dat o vedere. Chiar în timpul când se ruga pentru bolnav. Am văzut un păstor, 4 scări. Un păstor, 4 trepte. Un păstor, 4 trepte. Nu știu, erau 6, 7 care făceau un început de lemn. Unul era pe o dreaptă, unul pe a doua, iar 3-a și 4-a, nici unul din ei. Unii nici măcar nu urcă să treptele. Îl întrebe Duhul Sfânt și înseamnă cele 4 trepte. Și zice, îți voi spune după ce se vor ruga. Și să spui ce spun. Probabil dacă Domnul mi-ar fi spus înainte, nu aș fi spus vedenia. Eu din cauza aceea și suferit, au fost multe vedenii care Domnul mi-a dat și nu le-am zis să nu deranjez un păstor sau un lider, nu știu de care. Și Domnul s-a atins de gâtul meu cu cancer, dar îi dau slavă că El a vindecat cancerul acela. Acum, dacă au zis vocea mea mai reușită, eu trebuia să am unei pauze mai multe zile, avem o laricită gravă care o am de mult timp și doctorul mi-a zis să tac vreo 10 zile. Eu fiind proroc, e foarte greu să tac. Deși eu arteam, e și mai greu. Bun. N-am putut să stau, să tac nici măcar o zi. Sufăr cu o sânge, să zic așa.
dar mă cred în el și zice, ce am observat, de câte ori vine în adunare, el s-a atinge de câte ori. Slavă Lui, am fost în spate 26 de seri de rugăciune, la rând, și dimineața la folotoace, până seara, Hristos se atingea de câte ori. Aici este buna Lui, care va lucra și în seara aceasta. Bun, și mă ridic și zic, vedenia, în timp ce mă ridic, aud vocea Lui Dumnezeu care zice, spune-le că atunci când oamenii chemați de mine în lucrare se roagă, se întâmplă patru lucruri. Aici cele patru trebuie. Unu, duhurile cad în leșini. Sunteți de acord cu mine? Amin. Adică demonii trebuie să plece. Sunteți de acord cu mine? Amin. Doi, bolnavii se vindecă. Amin. Trei, morți învie. Amin. Și patru, lucrurile care nu există, iau ființă. Amin. Eu eram lent vis-a-vis de chestia asta. Nu știam, zic, băi, știam de vindecări, de vindecări și de învieri de morți, dar chestia asta, ce nu există, să ia ființă. Zic, mă, asta, chiar nu, Dumnezeu poate să o facă. Dar nu e așa. Eu cred că oamenii plini de Duhul Sfânt, prin rugăciune, pot să facă miracole. Amin? Amin. Hai să mergem la prin duhurile catele și Florina aici de față, Cristi, au fost martorul de mult, două adunări. Când de la Ivon a strigat în numele Lui Iisus Hristos, orice putere demonică se cade la pământ și în fața noastră o și trântit Duhul pe unul, pe una și în altă adunare pe alta. Era o frață acolo, se chema Sabare și a zis, auzi, nu chema Sabare, că Sabare este în adunare. Și în 3 minute Dumnezeu e liberat. Pentru că Dumnezeu are toată puterea. Noi nu ne temem, pentru că noi este o putere care este mai mare.